într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotțitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut, iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om, și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină în slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Dumnezeul nostru, Cel ce prin săvârșirea tainei Sfântului Botez cu bunătatea Ta ai sfințit pe cei ce cred în Tine, binecuvintează pe Duhul acesta și coboară peste capul lui binecuvântarea Ta. Și precum ai binecuvântat pe prorocul Samuel, pe împăratul David, binecuvintează capul robului Tău David, prin mâna mea a păcătosului, însoțindu-l pe el cu Duhul Tău cel Sfânt, ca sporind cu creșterea și cu cărunțelele bătrâneților, să-ți înalțe slavă și să vadă bunătății Ierusalimului în toate zilele vieții sale.